Bună, faceți! Azi voi face un nou videoclip cum să faceți fluffy slime. Să începem! Pentru a face fluffy slime v-ar trebui spumă de raz, nu fac reclamă, gliceră boroxată, parcă amândouă sunt cam aproape goale și am zis să le consum. Apă, eu țin într-o cutie, într-o sticluță de gliceră boroxată, dar neam. Acum, da, foarte puțin pun eu apă. Dacă vreți, puneți, dacă nu, nu. Lipici. Nu fac reclamă. Ok. Dar nu știu dacă merge și astăzi vreau să-l încerc pe acesta. Și aceste două lipiciuri micuțe. Și lipici transparent. Un recipient în care să puneți slime-ul, eu am așa. Am uitat să duc ceva cu care să amestecați, apropo, și o linguriță sau ce aveți voi la îndemână prin casă să amestecați. Mi-am adus și o linguriță și bolul. Începem cu lipiciul. Hai să vedem dacă are. Acesta mic nu are. Dacă nu v-am spus și să aibă. La unele lipiciuri mai mari se găsesc aici, nu mai știu cum se numesc. Nu cred că aveau denumire. Dar mă rog, nu contează. O să-l punem pe tot, pentru că facem giant fluffy slime. Oh, mamă, ce tare! Ok, mai las puțin. Orgașul. Mai las așa puțin, ca să mai vină lipicios. Pot să pun. Până atunci cam atât am pus. Haideți să dau camera puțin mai jos ca să vedeți. Și voi. Stați puțin că nu știu unde e, în ce parte. Ok. Nu știu dacă vedeți drept. Amestecăm. Puțin, că mai mult. Ok. Să ridic să mă vedeți puțin și pe mine, așa. Ok, am pus. Acum punem spuma de ras. Acesta va fi simplu, adică nu o să-i pun nimic în el, pentru că n-am niciun slime simplu. N-am niciun slime simplu alb și am să fie acesta primul. După aia o să încercăm, o să pun puțin din acesta și o să încercăm să vedem dacă merge sau dacă nu l-am cumpărat degeaba cum am făcut
și cu încă 3 piciuri. Am amestecat bine deoarece ca să nu mai se vadă puțin spuma aia de ras. O să-i pun un căpăcel de apă. Okay. Deci, pe bune, chiar este apă, nu vă mint. Pentru că chiar azi, când am mers la școală, am învățat că nu e bine să minți și eu chiar acum, chiar pe voi, nu vă mint. Acum punem glicerina boraxată sau activatorul. Sper să se formeze, pentru că deci, uitați. Trebuie să-i punem. Cred că duminică voi sau sâmbătă seară sau duminică seară, nu știu, o să fac și un videoclip când merg la Jumbo și vreau să-mi iau o esență de pepene sau de vanilie, nu mai știu de care era. Mamă, da, ce fluffy a ieșit. Deci nici mai se întinde foarte mult săracul la ce fluffy. Este. Deci, efectiv, nu e nici lipicios, dar nici... nu mai știu ce să... Ok, hai să vedem. Nici nu pot să-l pun, adică... Sare, zici că e o minge, ia uitați. Da, nu știu. Bă, dar vine să fac căcăituri. Scuzați dacă ați auzit ceva. Deci este impecabil. Este alb. Ok. Și îmi place foarte mult. Deci este chiar mega extra fluffy. Probabil că am pus mai multă spumă de ras, de asta e și mai așa, dar o să-l amestecăm imediat. Ia uitați spuma de ras și o să mai pun puțin. Nici nu mai vrea săracul, ia uitați. Este mort de spumă de ras. Scrieți-mi în comentarii la acest videoclip, bineînțeles, dacă vreți să fac colecția mea de slime-uri și să amestec puțin din fiecare, pentru că nu prea am multe și... Îmi place! Și acum o să mai revin când o să mai fac un alt slime. Acum o să încerc cu lipiciul ăsta și după aia o să vă spun dacă merge. Dacă a mers. Uitați, de asta are, dar de asta micul nu are. Asta e la mare. Am făcut unul mic deoarece credeam că nu o să-mi iasă și chiar merge lipiciul acesta. Vă sugerez să-l cumpărați. Se numește King Com. Cam de genul acesta. Nu e scump, 3 lei. Cam se merită, nu știu, zic eu. Dacă vi se pare mult, nu am ce să vă zic. Nu știu dacă auziți celălaltul și o să revin când o să-mi fac mai mult. Vreau să vă spun că nu este tocmai un
Giant Slime. Bă, mie cam mi-a ieșit. Cam acesta este slime-ul, este giant. V-am mințit. Este ceva giant, deci nu puteți să spuneți că nu. Dar îmi place foarte mult, deci cred că o să mă joc într-una cu el. Și scuzați dacă auziți sunete sau voci. Ok. Și scrieți-mi în comentarii dacă vreți să mai fac și altceva, adică dacă vreți să fac clear slime și să bag culorile, nu știu, cum vreți. Îmi place foarte mult. Foarte tare. Haideți că cred că o să mai fac puțin. Ok, cam atât a fost videoclipul ăsta. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și multe subscribe-uri. Da, vreau să vă spun că da. Ăsta e slime-ul. Haideți, v-am mințit, ia uite. Scuzați că vă mint, deci, dar nu pot să mă abțin. Pentru că îmi place foarte mult slime-ul acesta. E mare, e gigantic, între ghilimele. Și nu, cu chestia că cam atât a fost videoclipul ăsta, chiar nu v-am mințit. Cam atât a fost videoclipul ăsta, nu uitați să dați un like, să vă abonați și multe subscribe-uri. Pa! Și vreau să vă spun la videoclipul cu telefonul care l-am postat și se află în telefonul meu. Am zis cumva că am 31 de abonați, cred că da, dar de fapt aveam atunci 35. Nu mi-am dat seama deoarece videoclipul vreau să-l postez când aveam 31 de abonați, dar am zis stai să mai fac, dar atunci am zis 31. Deci, da, scuzați-mă. Eu nu știu ce am zis acum.